Salutare tuturor! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, în ziua 1336 a războiului din Ucraina, sunt: presa spune că întâlnirea Rubio-Lavrov a fost amânată, iar întâlnirea Trump-Putin este în acest moment incertă. Bine ar fi să nu se mai întâmple nicio întâlnire Trump-Putin la Budapesta. M-aș bucura foarte mult. M-aș bucura imens să nu se întâmple acest lucru. Iată ceea ce trebuia să facă Ursula von der Leyen, să iasă la rampă și să sancționeze rapid poziția Ungariei. O face Kaja Kallas. Ucraina nu ar trebui să cedeze teritorii în schimbul păcii cu Rusia, spune ministrul de externe al Uniunii Europene. Forțele de apărare ucrainene au eliminat un grup subversiv rusesc în centrul orașului Pokrovsk. Vom vedea și cum au reușit ucrainenii să rezolve această situație. Bombardiere ucrainene deasupra Rusiei, forțele armate ucrainene declasifică misiunea aeronavelor lor ușoare. Imagini foarte, foarte sugestive. Ucraina avea un plan despre cum să interacționeze cu Donald Trump. Apoi a sunat Putin și a zis: agent Krasnov, nu te mai întâlnești cu nimeni, te întâlnești de acum cu mine și nu dai niciun tomahawk, ai auzi? Ce-ți spun eu ție aici? Nu dai niciun tomahawk. Avem dosarele tale. Dronele GUR au incendiat cel mai recent radar Valdai pe aerodromul Jankoi din Crimea ocupată temporar. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale celor de la Deep State. Iată o știre bună: întâlnirea Rubio-Lavrov a fost amânată, iar întâlnirea Putin-Trump este incertă. Secretarul de stat Marco Rubio și ministrul rus de externe Sergei Lavrov, care avea o întâlnire programată pentru această săptămână, a fost amânată din motive necunoscute. Acest lucru pune sub semnul întrebării viitoarea întâlnire dintre președintele american Donald Trump și președintele Kremlinului, Vladimir Putin. Potrivit, mai bine scria Tartorele Kremlinului, Vladimir Putin, că era mai corect. Potrivit unei surse de la Casa Albă, întâlnirea așteptată dintre Rubio și Lavrov din această săptămână a fost amânată pentru cel puțin o perioadă. Anterior, pe 23 octombrie, a fost menționată o posibilă dată pentru întâlnirea lor. Secretarul de stat american și ministrul rus de externe urmau să pregătească o nouă întâlnire față în față între Trump și Putin la Budapesta. Nu știm motivele specifice pentru amânarea acestei întâlniri, așa că nu speculăm, pentru că, așa cum vedem, potrivit unei surse, conversația dintre Rubio și Lavrov arăta că rușii nu și-au schimbat semnificativ revendicările maximaliste, probabil din acest motiv. Din acest motiv, este puțin probabil ca Rubio să recomande continuarea planurilor pentru o întâlnire Trump-Putin. M-aș bucura tare mult să nu se întâlnească acești doi, pentru că Trump o să se facă iar de râs și o să facă mari de servicii nu doar Ucrainei, ci și întregului Occident colectiv. Kaja Kallas spune că Ucraina n-ar trebui să cedeze teritorii în schimbul păcii. Înaltul reprezentant al Uniunii Europene pentru afaceri externe și politică de securitate, Kaja Kallas, a declarat că Ucraina nu ar trebui să renunțe la teritoriile sale în cadrul niciunui acord de pace cu Rusia. Aceasta spune: dacă pur și simplu renunțăm la teritoriu, va fi un semnal pentru toată lumea că puteți folosi forța împotriva vecinilor voștri și puteți obține orice doriți. Cred că este foarte periculos, de aceea avem drept internațional, așa că nimeni nu poate face asta. Anterior, negociatorul șef al lui Trump, Steve Witkoff, i-a propus președintelui Zelensky să cedeze Donbassul, vă spuneam și ieri acest lucru, ca parte a unui acord de încetare a focului. Însuși Trump, într-un interviu acordat duminică pentru Fox News, a declarat că Rusia va păstra o parte din teritoriul cucerit în timpul războiului. Rușinos. Și nu doar rușinos, ci și scandalos pentru secolul 21. Forțele de apărare ucrainene au eliminat un grup subversiv rusesc în centrul orașului Pokrovsk. Avem imagini foarte sugestive în acest sens, pe care o să le prezentăm în materialul de astăzi.
Recent, un grup inamic rusesc de sabotaj și recunoaștere s-a infiltrat în centrul orașului Pokrovsk, în regiunea Donetsk. Un conflict a avut loc în apropierea gării, potrivit Corpului 7 de intervenție rapidă, Corpul 7 de asalt aerian ucrainean. În timpul avansului, ocupanții au comis o altă crimă de război, au deschis focul asupra civililor, ucigând mai mulți. Deci este o informație pe care ieri am primit-o și iată, într-adevăr, rușii au comis o nouă crimă de război. Și să vedem ce s-a întâmplat cu acești criminali de război în Pokrovsk până la urmă. Grupul întrunit de atacare și căutare a forțelor de apărare ucrainene a detectat rapid inamicul și i-a eliminat pe sabotorii ruși care se ascundeau în stație. În urma incidentului au fost desfășurate forțe și resurse suplimentare pentru a consolida apărarea orașului Pokrovsk. Grupuri speciale verifică posibilele rute de infiltrare și patrulează orașul non-stop. În ultimele 2 zile, armata ucraineană a eliminat 14 ocupanți care încercau să opereze în oraș. Autoritățile locale și armata îndeamnă civilii să evite deplasarea prin oraș, decât dacă este absolut necesar, și să respecte avertismentele privind raidul aerian. Să vedem ce s-a întâmplat. Da? Toate locurile în care, așa cum veți vedea, acești criminali de război care au ucis civili în Pokrovsk au fost distruse. Toate locațiile, veți vedea rând pe rând, să nu vă fie milă de ei. Aceștia sunt niște criminali de război care știu foarte bine ce riscă când fac asemenea crime de război, iar ucrainenii o să-i vâneze ca pe niște șoareci. Așa îi vânează, iată, ca pe niște șobolani. Veți vedea la final unul care se ascunde, se preface mort. Nici ăla nu scapă cu viață. Nici ăla care se preface că-i mort, ăsta... Deci nu de ăsta era vorba, o să vi-l arăt imediat. Nici ăsta nu știu ce face, se roagă. Da? Ăsta se preface mort, ia uite-l. Ei, n-ar mai trebui să te prefaci doar mort, ești și mort, tăticule. Situația rămâne tensionată în zona de responsabilitate a Corpului 7 de intervenție rapidă a forțelor de asalt aerian, a declarat grupul. Inamicul încearcă să extindă zona gri din jurul Pokrovskului și încearcă să pătrundă din mai multe direcții. Potrivit corpului de armată, rușii au crescut semnificativ intensitatea atacurilor cu bombe aeriene ghidate. Pe 12 octombrie, 76 de bombe ghidate au fost lansate asupra aglomerării Pokrovsk. Între 13 și 19 octombrie au fost lansate 372, aproape de 2 ori mai mult decât săptămâna precedentă, se arată în comunicat. Cu toate acestea, forțele de apărare își mențin pozițiile, distrugând grupările subversive și menținând controlul asupra situației din zona operațională Pokrovsk. Bombardiere ucrainene deasupra Rusiei. Forțele armate ucrainene declasifică misiunea aeronavelor lor ușoare. Ucraina a dezvoltat o tehnologie pentru a transforma aeronave ușoare în drone bombardiere capabile să zboare adânc în Rusia și să lanseze bombe. Operațiunile acestor bombardiere au fost deja descrise de publicația Babel, a cărei jurnaliști au vizitat o unitate care lucrează cu astfel de aeronave. Ideea conversației aeronavelor ușoare a venit în 2023 de la un fost om de afaceri și acum membru al forțelor de apărare cu indicativul de apel Horninch. Da, hai să vedem despre ce este vorba în această operațiune. Avem imagini, iată, avionul care merge în picaj, avion kamikaze, da? Care a transportat, bineînțeles, o încărcătură mult mai mare decât ar fi putut transporta o dronă. Ucraina avea un plan despre cum să interacționeze cu Trump, apoi Putin a sunat. O analiză foarte interesantă a celor de la Kyiv Independent, din care spicuim.
Președintele Volodymyr Zelensky, echipa sa și aliații săi lucrează de luni de zile pentru a-l aduce pe președintele american Donald Trump de partea Ucrainei. Cu câteva zile înainte ca Zelensky să sosească la Washington pentru a se întâlni cu Trump, pe 17 octombrie, cei doi lideri au vorbit de 2 ori la telefon, alimentând speranțele că vizita va aduce rezultate tangibile. Trump a intervenit public în privința transferului de rachete de croazieră Tomahawk cu rază lungă de acțiune. Apoi a sunat Vladimir Putin. Convorbirea telefonică dintre președinții SUA și Rusiei a deraiat efectiv întâlnirea de la Washington și așteptările care au venit odată cu aceasta, potrivit a 2 surse care au cunoștințe directe despre situație. Putin l-a sunat pe Trump din cauza sistemelor Tomahawks, a declarat Zelensky în timpul întâlnirii cu ușile închise cu jurnaliștii la care a participat Kyiv Independent pe 19 octombrie. În opinia mea, Trump nu dorește o escaladare a conflictului cu rușii până nu se întâlnește cu ei. Potrivit lui Zelensky, unele țări europene dețin și ele rachete Tomahawk, iar dacă SUA ar da undă verde, ar putea continua să le furnizeze Kievului. Într-o postare pe rețelele de socializare, Trump a anunțat planurile pentru un alt summit la nivel înalt cu Putin la Budapesta, capitala statului condus de către premierul pro-Putin Viktor Orban. Zelensky este sceptic în privința locației, dar rămâne deschis participării la discuții dacă va fi invitat oficial. Și alte declarații le vedeți în această imagine. Nu ne lungim pe acest subiect foarte mult. Dronele GUR au incendiat cel mai recent radar Valdai pe aerodromul Giancoi din Crimea. Avem imagini sugestive. Operatorii Direcției de Sisteme Operatorii Direcției de Sisteme Autopilotate din cadrul Ministerului Apărării din Ucraina au depistat și au lovit cu precizie sistemul radar rusesc Valdai, scump și de ultima generație. Hai să vedem despre ce e vorba. Se observă că radarul Valdai este un nou complex rusesc conceput pentru detectarea și combaterea dronelor de mici dimensiuni. Comandanții Direcției Sistemelor Aeroportate din cadrul Departamentului Operațiuni Active ai GUR au depistat și lovit cu precizie un sistem radar scump deghizat de către moscoviți, au raportat ofițerii de informații. Demilitarizarea Crimeei continuă, lupta armată continuă, a rezumat cei de la GUR. Și trecem la ziua 1336 a războiului din Ucraina. Cu pierderile rusești, care în ultimele 24 de ore sunt destul de semnificative, așa cum se vede în această imagine, 1130 de militari ruși, 8 tancuri, 37 de vehicule blindate de luptă, 23 de piese de artilerie, ucrainenii reușind să doboare alte 235 de drone rusești. Trecem la hărțile Deep State și vom vedea unele avansuri rusești în zona Zaporojie, așa cum se poate observa din această imagine. Este vorba de 3 locații, 4 chiar, care în total, în viziunea mea, așa cum le-am socotit, însumează undeva între 8 și 10 km pătrați, avans așadar rusesc în Zaporojie. Dar avem vești bune, pentru că rușii n-au mai reușit să avanseze în Pokrovsk. Așa cum se poate observa, frontul este foarte, foarte stabil în ultimele 3 zile. Rușii din data de 18 până în data de 20 n-au mai reușit să avanseze nici măcar o centimă în Pokrovsk. De fapt, ați și văzut cum au fost vânați de către ucraineni, cei care au reușit să pătrundă în Pokrovsk. Aici vedem zona Dobropilea de la nord de Pokrovsk, care n-a suferit modificări în ultimele 24 de ore.
așa cum n-au suferit modificări nici celelalte zone ucrainene de la nord, care se află mai la nord, da? Nici în zona Harkivului și nici în zona Kursk, Sumă, da? Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Întâlnirea președintelui american Donald Trump din 17 octombrie cu Putin. Întâlnirea președintelui Trump din 17 octombrie cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky s-ar fi încheiat cu susținerea lui Trump pentru un armistițiu pe frontul actual și nu pentru cererile președintelui rus Vladimir Putin ca Ucraina să cedeze teritoriul din regiunea Donetsk Rusiei. Vocile Kremlinului au clarificat poziția Rusiei cu privire la negocieri în urma relatărilor occidentale despre întâlnirea Trump-Zelensky din 17 octombrie pentru a reitera faptul că Rusia rămâne angajată să abordeze presupusele cauze profunde ale războiului și nu este dispusă să accepte un armistițiu. Kremlinul pregătește poporul rus pentru o victorie deplină în Ucraina, indiferent de preț, un efort intern care este în contradicție cu disponibilitatea propusă a lui Putin de a face concesii teritoriale. Și la final vă prezint hărțile, dar nu înainte de a prezenta ultimul detaliu. Forțele ucrainene au avansat recent în direcția Siversk, iar forțele rusești au avansat în direcția Veliki Burluk. Hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 20 octombrie cu Sumă, Harkiv, Veliki Burluk, Lugansk, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Drujivka, Pokrovsk, orașul Pokrovsk și Mirnograd, Zaporojie, estul Zaporojiei, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!